Bună, dragii mei! Eu sunt Beatricia, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să pregătim împreună niște prăjituri foarte fine de mus. Structura nu este una complicată, prăjiturile vor fi alcătuite dintr-un strat de brownie cu o aromă intensă de ciocolată, un strat de geleu de afine, mus de afine și ciocolată albă și întreaga compoziție va fi acoperită cu catifea. Haideți să începem! Mai întâi vom pregăti stratul de brownie. Într-un bol adăugăm ciocolata și untul și punem totul pe o baie de abur pentru a se topi împreună. Când ciocolata și untul s-au topit, luăm bolul de pe baie de abur și vom lăsa această compoziție să se răcească puțin. În alt bol încăpător adăugăm un ou, un praf de sare și zahăr și mixăm totul la cea mai înaltă viteză timp de 3-4 minute sau până când compoziția se triplează în volum și devine foarte deschisă în culoare. Adăugăm compoziția de ciocolată și unt, care între timp s-a răcit, și o incorporăm cu mișcări ușoare folosind o spatulă. Cernem făina și o incorporăm la fel de atent în compoziție. Platul de brownie este gata, îl turnăm într-o formă tapetată cu hârtie de copt cu diametrul de 18 cm. Veți observa că platul este dens și de aceea îl distribuim cât de uniform posibil pe întreaga suprafață. Dăm blatul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 15-20 de minute sau până când trece testul scobitorii. Lăsăm blatul să se răcească un pic, după care îl scoatem din forma de copt și îl punem pe un grătar pentru a se răci complet. Pentru stratul de geleu, mai întâi vom înmuia gelatina, iar într-o cratiță punem pireul de afine. Pireul l-am obținut din 200 de grame de afine pe care le-am zdrobit într-un blender. Afinele pot fi proaspete sau congelate. Dacă folosiți proaspete, adăugați și un strop de apă. Adăugăm zahărul și dăm cratița la foc mediu scăzut până tot zahărul se topește. Când zahărul s-a topit și observăm că compoziția este aproape gata să fiarbă, stingem focul și adăugăm gelatina înmuiată și scursă bine de excesul de apă. Amestecăm activ până toată gelatina se topește în compoziție. Turnăm geleul în aceeași formă în care am copt și blatul. Vă recomand să înveliți mai întâi forma cu o folie alimentară, astfel ca geleul să fie mai ușor de extras mai târziu. Dăm geleul la congelator timp de aproximativ o oră. După o oră, geleul s-a prins, dar încă nu este congelat. La această etapă vom decupa din el cerculețe cu un diametru mai mic decât cel al formelor de prăjituri. Cerculețele tăiate le punem pe o farfurie acoperită cu o folie de plastic și le acoperim cu încă un strat de folie, după care le dăm din nou la congelator până la congelare completă. Vom proceda exact la fel și cu stratul de brownie bine răcit, vom decupa cerculețe cu același diametru ca cerculețele de geleu și le vom da deoparte. Excesul de brownie și geleu care vă rămâne îl puteți folosi la prepararea unui trifle delicios, rețeta cărui veți găsi tot aici la canal, linkul îl voi lăsa în descriere. Pentru mus vom înmuia niște gelatină și vom avea nevoie din nou de niște pire de afine. Acest pire la fel l-am obținut din afine congelate, adăugăm zahăr și dăm pireul la foc mediu scăzut. La fel ca și în cazul geleului, amestecăm până tot zahărul se dizolvă, după care stingem focul și adăugăm gelatina înmuiată și bine scursă de apă. Amestecăm până toată gelatina s-a topit în compoziție și turnăm pireul peste ciocolata albă.
Lăsăm bolul neatins timp de 2-3 minute, după care vom emulsiona compoziția cu ajutorul unui blender de mână sau un tel. Lăsăm compoziția să se răcească până la temperatura camerei. Între timp vom bate frișca rece de la frigider doar până la vârfuri moi. Lăsăm frișca să se încălzească puțin la temperatura camerei, iar când ambele compoziții sunt de aproximativ aceeași temperatură, le vom uni împreună. Uitați-vă ce culoare minunată am obținut, o culoare complet naturală datorită afinilor, iar acum vom transfera musul obținut într-un poș de patiserie. Pentru pregătirea acestor prăjituri, eu am ales să folosesc aceste forme de silicon cu denumirea de Mini Gemma de la Silicomart. Sunt foarte drăguțe, pur și simplu ador aceste forme. Am procurat și varianta mai mare pentru un tort de mus și cu siguranță o vom folosi și pe ea cu altă ocazie. Formele au un volum de 110 ml fiecare, voi plasa toate dimensiunile în descriere. Aceste prăjituri însă pot fi pregătite și niște forme simple în formă de semisferă sau din întreaga compoziție puteți pregăti un tort de mus, cum am mai pregătit multe altele la canal, folosind aceleași principii. Vă recomand să puneți forma de silicon pe o tavă sau un tocător pentru a evita deformarea prăjiturilor atunci când le veți transfera la congelator. Pentru asamblarea prăjiturilor, umplem o treime din formă cu musul de afine, plasăm un cerculeț de geleu congelat, acoperim cu un strat de mus, lăsând aproximativ 1 cm de la margine de sus și plasăm un cerculeț de brownie. Apăsăm ferm, astfel încât stratul de brownie să intre bine în mus. Dacă musul iese puțin în afara formei, îl nivelăm cu o lingură sau o paletă. Și repetăm exact la fel cu celelalte indentații. Punem prăjiturile la congelator până la congelare completă. Eu de obicei le las pe noapte. A doua zi scoatem prăjiturile congelate din formă și le acoperim cu catifea sau glazură oglindă. Sau de ce nu, le puteți păstra și așa, având în vedere ce culoare frumoasă au de la sine. Totul despre cum se aplică catifeaua sau glazura oglindă veți găsi în filmulețe separate la canal. Toate linkurile le voi lăsa în descriere. Prăjiturile trebuie acoperite imediat ce le-ați scos de la congelator, altfel dacă le veți ține prea mult la temperatura camerei, vor forma un strat de condens și efectiv catifeaua va crăpa, iar glazura oglindă va aluneca. Prăjiturile se decongelează la frigider timp de 3-4 ore înainte de a le servi. Au ieșit foarte finuțe, nu au un gust extrem de pronunțat pentru că de regulă afinele nu sunt la fel de proeminente ca zmeura, spre exemplu, și deci am obținut o compoziție destul de delicată, iar stratul de brownie îi oferă acea tărie necesară pentru un gust și o aromă foarte echilibrată. Lista la toate ingredientele, precum și linkurile către rețetele menționate, le puteți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept alături de mine și data viitoare. Poftă bună! Pa, pa!